Salutare băieți, bine v-am găsit la un episod. Suntem aici alături de un abonat. Salut! Și astăzi jucăm Găsește arma. Tu ascunzi pe B sau pe A? Ascund, hai să ascundem amândoi pe B, tu să ascundem bază. Păi nu, că nu, gen trebuie să ascund pe A și nu pe B. Hai să ascund pe A. Bine, eu ascund pe B. Trebuie să ascund pe 350. Eu ascund de gel. Ok. Da. Ia să știu unde să pun. Perfect. Eu am ascuns, ne la tine în bază, da? Am pus timp acolo 10 minute ca să avem și noi timp. Intru în gaură. Cum spui când? Nu vreau să intru. Să fac aici un care. Dacă mai am grafiti, câte mai am? Mai am un grafiti. Nu mai am grafiti. Am făcut așa o mică linie. Hai vei aici, de la tine în bază. Dacă mă duc. Da, frumosul. Hai vii. Dar vezi că jucăm și gen, eu l-ascund și double Da, door. gata. Poți în apartament, poți oriunde, da? Bine, spui unde. Hai. După aia vii și mă omor, da? Păi simt că ai fost tryhard și l-ai ascuns. E tare că l-am găsit. Da. Da. Bine așa. Ia să-l văd. Păi stai că trebuie să-mi caut încă, băi! Tu și caută-l. Și până ce-l găsești, poate ajung și la tine. Văd. Da, 1-0. Acum te duci tu pe B. Hai să ascundem. Să ascund ceva mai așa, mai ușor. Să ascund seriga. Te ascund un maxim 10. Acum mă duc eu pe a, da? Ia, hai. Mă. Ok, bine, bă, dacă el vine așa. Bă! Avem voie și pe aici? Gen și pe aici. Pe unde? Să mergem așa, gen la mine în bază. Acolo pe unde? Gen pe aici, uite, nu, doar pe aici, gen. Unde ce mai Uite până aici, da, gen doar până la linia asta. Da, hai. Da, eu l-am ascuns, vin acum. Ascund deja? Da. Ce nu vine? Păi nu, gen, mă duc acolo, la în bază. Bă, dă, bă. Uite așa pe aici. Păi dacă te-a luat pe lângă... Oricum avem timp la dispoziție. Eu nu pot să-l... Hai, o dă. Nu mă cu de așa. Hai, o dată. Gata, hai. Gata? Man. Salut. Dar de ce ai spus aici? Da, i-ai văzut Da, pus acolo aia? da. Doar să dăm pe invizibil. Să nu mai apar, dar vezi că o să fie prea tryhard. Frate, așa e bine. De pe invizibil aici, da? Ai dat? Aici, invizibil. Ma. Nu, De unde? nu. Stai.
E dat cu buraca. Eu mă duc în B. Da. Kill field. Mamă, nu mai găsesc calea de aruncat arma. Nu ce nu mai găsesc. Hai să ne întâlnim amândoi într-un loc Stai. și să-l... și să ne punem alea. Man, nu găsesc setările. Nu mă, asta e altceva, băi. Asta e altceva, tu sunt de la video. Hai, du-te. Da, să jucăm așa, du-te. Mă. Eu am să-i weapon și dacă dau aici... Ia arunc arma. Nu mai am ăla. Ba da, lasă, hai, fugi pe... Ha. Du-te. Hai, fugi. Eu vreau să spun lucrul pe el. Am acolo, am luat. Încercăm noi aici ceva. S-a făcut, băieți. Hai, eu-s gata. Nu am pus. L-am atins. Bine. Unde ești? Hai, stai. Îți dau să... Pe 232 de țări aplicat. Ai băgat în balcon. Aici nu. Jură-te că l-ai băgat acolo. Man. L-am găsit, l-am găsit. L-am găsit. Dar nu că de-a trebuit să mă mor. Bă, dar nu pot să le iau. Mă? Bun, acum trebuie să dau în zonă, nu? Da, dar eu să pot fac ca o... Mai ai lăsat două glanțe pe el. Trebuie să vii să mă mor. Gen, dă-mă în zonă de fel. Dar n-a 32. Te-a scudat de pe-ul. Boom. Acum și eu am pe o singur. Contam altceva atunci, dar... Să nu de... Da, după aia gen, după aia vii să mă mor cu spitul gen. Na, nu băi. Corect? What the f... Nu merge băieți aici. Aici. Bă! What? What the fuck, bă? Uite-le cu... Uite-le că... Dar mi-l scoate, nu înțeleg de ce. Aici să-l bag. Bagi? Bă, calțați. Dar de ce l-arunc în continuu? Cred mă, n-am unde să pun. Oh, gata. Îmi scoate în continuu. Urma aia. Video. Ma! Perfect. Unde ești? Ai terminat? Un cafe. Nu încape aici. Bă. Da. Uite la casă. A, ca al meu. Ah,
Gata? Bă! Să-mi băi gura. Ei, De ce ai ascuns? Ați dat pe aici. asta este bun. Îl. Bum! M-am Ai fi vrut o bum. De ce băga smoke? Nu mai văd, bă. Nu știu să arunc eu ăsta ca să mă încurcă. Unde le-ai băgat? Ai voie să-l ascunzi în apart. L-ai găsit? Da. Aoleu. L-am văzut dacă l-ai ascuns în apartament. Dacă ai voie să-l ascunzi. Ai voi, normal. Ce mai aici? Aoleu. Te aud. Nu mergeți doar un scop. Bă! Bă! Ai venit prin cealaltă parte și stăm acolo. Tu l-ai găsit? Da! Te așteptam acolo. Mă ascund eu, a? Da, eu ți ascund seringa. Na, schimb seringa, da. Eu mă ascund pe la vedere. Eu pe aici. M-aș când runda asta. Nu știu bine. Man, dacă pot să-l pun aici. Bro, dar ce nu scoate în continuu? Bro. Da, nu scoate în continuu. Rupe tot. Gata aici? Gata? Și eu. Bă! Eu l-am ascuns pe asta, am văzut arma. Bă! Bă, păi să-ți mă mori. Dar trebuie să vii tu să cauți pe ea, că l-am ascuns pe ea. Nu l-ai spus pe asta. Da, din greșeală! Ia, hai să văd dacă... Să dau USP. Nu, hai să văd dacă poți, gen, să îl cauți, dacă poți să găsești, hai. Păi știi unde le-ai ascuns. Păi da. Păi unde ai undeva să fii? Că eu am fost acolo și l-am ascuns. Le-ai ascuns undeva prin apartament. Păi unde ești? Hai, urc sus, caută-l. Eu nu mai da. Acum intrăm. Hai, vine. Dacă era pe invizibil, dă seama. Gen, dacă era pe invizibil. Dar poți să-l iei? Bă, nu mai poți să mai iei. Ah. Man. Ah, da. Da, băieți, cam atât a fost cu acest videoclip. Nu uitați de like, subscribe. Cât like-uri facem? Oh, 20, cam mult. Cam mult e cer, dar se poate. Nu uitați de like, subscribe. Cam atât a fost cu acest videoclip. Zici tu ceva la abonați. Vă tot friți.